Salutare băieți și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi o să vă arăt cum să instalați Fortnite pe telefon. Prima oară intrați pe Google și scrieți Epic Games Fortnite Download. Așa. După aceea o să intrați pe Epic Games Fortnite Epic Games Store. Și acum o să dați pe Android. Și acum dați pe Epic Games App. Și o să vă arătesc dacă vreți să descărcați. Și intrați pe asta și o să vă instalezi Epic Games și trebuie să instalați voi Fortnite-ul. Acum intrați pe Fortnite, dați install, trebuie să așteptați ca să se instaleze Fortnite-ul. Dacă nu mă credeți că e realul, când o să-l instalez sau așa, o să intru pe el și o să vă demonstrez că nu e fake. Da, trebuie să dau 4 GB. Uite, dacă nu uită mai jos, ai Fortnite-ul. Asta cu costum de năp. Aici cum era mai vechi. Și aici nu știu ce vreau să... Asta e nou, că el am mai instalat odată. Încă un pic se instalează. Aveți și la joc la Epic Games. Așa, acum o să dați la setări. Dați, permiteți instalarea aplicațiilor. Acum o să dați install. Adică instalați. În curând de instalare. Și o să-i dau terminat. O să ies. Dau pe Fortnite. Uite, Epic Games. Aici. Dați pe OK. Și acum o să foarte connecting. Mă rog, eu am făcut tot. Și acum trebuie să faceți și voi așa. Și când o să vă faceți cont, eu mi-am făcut deja cont, o să vă arate așa. Trebuie să descărcați 4 GB și 72 mega. Dacă v-a plăcut episodul, nu uitați de un like, share și subscribe. Pa!